Bună seara, domnilor și domnilor, și la mulți ani bine v-am regăsit la o nouă ediție incendiară a punctului culminant. Vă prezint cea mai mare lovitură după furia care a cuprins România. Dosare pentru liderii din Partidul Protestatarilor. Cine vrea să scoată aur în afara legii și cine trage sforile? Ce i s-a pregătit lui George Simion? Avem dezvăluiri explozive în această seară. George Simion spune totul în direct, ca de obicei, la punctul culminant. Și este un haos generalizat în plin val 5 al pandemiei. Se discută și pe alocuri să și aprobă anularea certificatelor vaccinaților, care sunt noile condiții în care aceștia vor putea circula. Lovitură fatală pentru Arafat, decizia șoc dată de instanță, cum va mai putea comandantul să impună restricții. Practic, discutăm despre o resetare a restricțiilor de după relaxarea de sărbători. Ce le pregătesc guvernanții românilor, vă arăt documentul noilor măsuri. Și cea mai mare de bătaie de joc după începerea școlilor. Autoritățile cer testarea elevilor, dar testele de salivă lipsesc, pur și simplu. Se pregătește cu această ocazie un nou tun de milioane, ce se cumpără masiv. Și cine sunt beneficiarii ascunși ai pandemiei, avem dezvăluiri bombă în această seară. Ați-mi voie să o prezint invitații, să-l mulțumesc că stă alături de mine și să trecem la treabă. În studioul România TV, sociologul Vladimir Ionaș. Bună seara, domnule Ionaș, vă mulțumesc mult că sunteți împreună cu noi. De asemenea, jurnalistul Sorin Roșcastănescu. Bună seara, știe, Sorine, îți mulțumesc că ești împreună cu noi. Nu în ultimul rând, îl salut de undeva din depozitul cu răsaduri, bănuiesc, sau dintr-o seră pe domnul Gelu Vișan, cunoscut neomarxist în viață. Domnul Ciutacu, permiteți-mi să vă felicit. Permiteți-mi și mie, cu onoare, știți, ca la noi, la comuniști, să vă felicit pentru înalta distincție pe care dumneavoastră la sfârșitul anului ați primit-o de la înaltpreasfinția sa, Teodosie, și știu că a spus că sunteți onorat și eu sunt onorat că vă cunosc și eu sunt onorat că sunteți. Și eu sunt onorat că mă felicitați în direct, dar nu mi-ați răspuns ce în răsadul ăla din spatele dumneavoastră, domnul Vișan. La Bran a ieșit, la Bran, din cauza faptului că n-a prea ies zăpadă, a ieșit florile. Da? Pentru decorul dumneavoastră e cu mușcate. Să trăiți. E cu mușcate decorul dumneavoastră? E cu mușcate de bran. Cu mușcate de bran, doamnelor și domnilor, da, din mijlocul mușcatelor de bran, neomarxistul Gelu Vișan este, ca de obicei, alături de noi. Nu în ultimul rând, îl salut pe președintele AUR, domnul George Simion. Bună seara, domn președinte, la mulți ani și dumneavoastră. La mulți ani, domnul Ciutacu. Să avem o seară frumoasă. Să dea Dumnezeu și măicuța lui să vă alătura în curând și domnul Dan Andronic, director al evenimentului zilei. Până atunci însă breaking news. Un deputat liberal cere desființarea AUR. Pur și simplu. Alexandru Muraru a extins plângerile penale pe care le depusese pe numele copreședinților AUR, George Simion și Claudiu Târziu. Haideți să-l ascultăm pe domnul Muraru. Instituțiile statului trebuie să răspundă dacă această formațiune, acest partid AUR, este o amenințare la adresa ordinii constituționale a României și pe care de consecință e nevoie de activarea din legea mecanismului pentru scoaterea în afara sa. După atacul asupra Parlamentului, de acum câteva săptămâni, practic sunt în legătură cu organele competente și am extins în aceste zile plângerile penale la adresa copreședinților AUR, Claudiu Târziu și George Simion, pentru diverse fapte penale pe care le-am încadrat în plângerile mele. Domnul Simion, indiscutabil, după părerea mea, sunteți omul politic al anului trecut, ați dus partidul pe care l-ați fondat pe cele mai înalte culmi de progres și civilizație. Sunteți peste Partidul Național Liberal. Asta e soluția, să vă oprească, să vă interzică prin lege, să vă înhotărăște, judecătorească și eventual să vă ia cu miliția? Domnul Ciutacu, sunt uluit. Eu speram ca medicamentele pe care i le-am trimis domnului Muraru să-și producă efecte, nu să-i înrăutățească boala. Acum, păi spuneți-le și telespectatorilor noștri ce medicamente ați trimis și de ce domnului Muraru, că sunt curios. Ghiazi de PAM, distonocal, nu mai facem reclame la diferite medicamente, dar din categoria aceasta.
Din gama barbituricelor, să le zicem, nu? Corect, bravo, bravo. Ei, domnul Muraru nici nu-și dă seama de ce face, că e în plină uzurpare a calităților oficiale. Dumnealui înțeleg că ne-a făcut acea plângere în calitatea lui de responsabil al guvernului pentru chestiuni care țin de memoria Holocaustului. Da, este consilier onorific al premierului în privința... Deci nu ca și parlamentar. Așa. A făcut același lucru și pe la niște formațiuni europene în urmă cu ceva timp. Așa că din acest război al plângerilor penale, cred că noi o să ieșim câștigați, pentru că o să-i facem o plângere și dumneavoastră, dacă e pe partire așa, să facem o plângere, zic, și PNL-ului, pentru că nu a respectat promisiunile electorale făcute românilor. Asta e mult mai grav decât invențiile și aberațiile domnului Muraru. Stați un pic, totuși o acuzație de legionarism și neofascism, neonazism este extrem de gravă. Dar întrebarea mea este, pe ce se bazează concret? Eu cred că ducem derizoriu memoria Holocaustului și tot ce ține de această luptă care trebuie dusă, negreșit, lupta pentru memorie, lupta pentru memoria Holocaustului, pentru crimele comunismului și așa mai departe. Tot ce ține de această istorie trebuie încadrată la istoria națională, cu bune și cu rele, domnul Ciutacu. Dar acest domn e speriat de fapt de avântul pe care AUR l-a luat în sondaje. Suntem a doua forță politică, am depășit de mult PNL-ul și sper domnul Ionaș să mai facă și ultimele măsurători, că i-a pus cam sus pe liberali. Și să vedem ce zic într-adevăr organele statului român. Eu am colaborat bine de fiecare dată și cu jandarmeria, și cu poliția, și cu procurorii, și cu judecătorii. Acum n-aș vrea să cred că fratele domnului Muraru, care este ambasador în Statele Unite, a primit alte ordine și justiția din România o să funcționeze nu după legile din România, ci după alte legi. Domnul Simion, se vorbește în declarația publică a domnului Muraru despre asaltul asupra Parlamentului. Aoleu! Așa scrie, așa citim. Și asta, domnul Ciutacu, dacă nu eram eu să scot oamenii pașnici să nu se întâmple nimic, eu cred că erau câțiva parlamentari grav avariați acolo, prin curte. Păi și dădus cine a dus, nu tot dumneavoastră, că n-au venit singuri așa de capul lor. Nu știu, am văzut jandarmeria deschizând larg porțile, dar important este că am obținut un protest pașnic și că nu au fost violente fizice și că s-a lămurit totul, inclusiv parlamentarii care au avut mașinile strânse, le-au dus la spălătorie și s-a curățat, nu mai e nicio problemă. Acum, ce asalturi visează domnul Muraru noaptea, v-am zis, ăsta-i caz clinic deja. Domnul Simion, serios vorbind, vă e teamă că la un moment dat, pe fondul întețirii acestor acuzații de lucruri grave, repet, neofascismul și legionarismul, la această oră sunt ușor interzise până lege, ca să zic așa. Vă e teamă că vine ăștia să vă salte de acasă? Că la târziu au trimis jandarmii să-i înmâneze amenda în plic. De mine le e frică un pic, nu? Și, dar mie nu mi-e frică de ei. Am trecut prin fel de fel de înscenări, de plastografii. Nu, mi-e frică. Sunt turbate forțele astea globaliste, eu le mai zic și sataniste, că n-au cum să ne reducă la tăcere și că poporul român nu mai este așa ușor de păcălit cum îl păcăleau în anii 90 sau cum l-au păcălit în anul 2000 ca să-l voteze pe Ion Ilici Iliescu. Așa că noi mergem mai departe, nu avem nicio problemă. AUR va continua să crească spre disperarea acestor... Noi iar începem să intrăm în bâlciul ăsta, din păcate trebuie. Iar începem, domnul Ciutacu. Iar trebuie să vin săptămână de săptămână la dumneavoastră și iar trebuie să denunț toți acești impostori care ocupă funcții publice. Acțiunile de gherilă publică le veți continua, domnul Simion? Acțiuni de gherilă publică. Noi o să fim în continuare opoziție. O opoziție reală, o opoziție vocală, pentru că în același timp ne pregătim să guvernăm. Sperăm să nu trebuiască să așteptăm până în 2024, sperăm să scăpăm de Klaus Iohannis. Am fost astăzi... Păi îmi promiteți în fiecare săptămână că scăpați de Klaus Iohannis și tot mă amăgesc, domnul Simion. Când o faceți și cum?
Păi dacă n-a semnat și dumneavoastră, domnul Ciutacu, să-l dăm jos, pe DDD, jos Iohannis Pugro, vin cu formularul data viitoare în emisiune, semnați și dumneavoastră și o să fie plus 1 la semnături. Veniți, domnul Simion, care e problema? Am semnat eu pentru Băsescu, nu să semnești pentru Iohannis. Ce nu fac eu pentru democrație? Facem o pauză publicitară, domnul Ciutacu, că altfel o să vă amendeze CNA-ul, știți? Da, CNA-ul, da, o să fiu, o, sunt devastat de emoție, la fel ca și dumneavoastră, că vă saltă jandarmeria. Păi bun, stați un pic, dar bănesc că nu pe semnătura mea vă bazați, de-aia nu putea să introduceți în Parlamentul României acțiunea de suspendare a domnului Iohannis în vederea demiterii. Ca să introducem în Parlamentul României, ne trebuie fie semnăturile de la USR, fie semnăturile de la PSD. Să vedem pe care le obținem mai repede, dar totodată pentru presiune publică sperăm ca în lunile ianuarie și februarie, prin campania noastră stradală și prin vizitele pe care le facem în fiecare județ. Astăzi am fost în Olt și în Dolj, am fost la Drăgășani, la Filiaș și la Craiova, o să reușim. Mâine o să mergem pe la Târgoviște și în Dâmbovița la Voinești. O să ne vedem și cu Ministrul Agriculturii pe o temă foarte, foarte importantă, pe cei 5 porți care pot fi crescuți în gospodărie conform faimoasa legea porcului. Pe legea porcului trebuie scoasă și trebuie lăsați românii să crească câți porți vor ei în bătătură. Păi și dumneavoastră sperați să obțineți acceptul Ministrului Agriculturii și un eventual sprijin politic pentru, până la urmă, abrogarea unui act normativ, că înțeleg că e în vigoare, nu? Exact. Asta sperăm noi să obținem mâine de la Ministrul Agriculturii. Ne vedem la ora 11 cu domnul ministru și cu specialiștii noștri din partid pe agricultură. Ușor, ușor capacităm mulți specialiști din diferite domenii să se alăture AUR. Și invităm toți telespectatorii dumneavoastră care chiar ieșiți la pensie, se pricep la diferite domenii, să vină la sediile AUR să-și ofere serviciile benevol, pentru că noi nu plătim pe nimeni, nu luăm subvenția de la stat, așa că suntem mai sărăcuți. Păi cum nu o luați? Că vă intră în contru subvenția de la stat. Intră, dar am zis că nu o folosim la scopuri politice și nici nu am făcut asta, n-am cheltuit niciun leu. Alte partide am văzut că au folosit pentru secretare. Păi și ce faceți cu banii aia, domnul Simion? Că banii aia vin. Vrem să construim un spital, domnul Ciutacu. Vrem să construim un spital pentru că nu s-au construit... Păi nu vă dă voie legea. Vă repet de fiecare dată când ne vedem și tot insistați. Și eu insist pentru că sunt un tip insistent. 3 ani dacă mi-a tot o să construiesc spitalul acela și tot modific legea. Trebuie modificată legea, avem un proiect. A, modificați legea, nu că altfel e ilegal să construiți banii. Sigur că da, sigur că da. Facem totul conform legii. Păi ca să modificați legea, cred că trebuie să dați jos și guvernul înainte sau după Iohannis. Trebuie să vă hotărâți. Vedem ce zice domnul Ciucă. În luna ianuarie nu este activitate la Parlament și o să ne concentrăm asupra domnului Ciucă, la guvern. Da. Ai luat pe rând, așa. Când cu Ciucă, când cu Iohannis, nu? Să vedem. Ciucă are aceeași inteligență pe care a avut-o Florin Vasile Câțu, adică aproape deloc. O să pătească și domnul Ciucă ce a pățit și domnul Câțu. Simțeam că vă lipsește domnul Câțu din peisaj. Da, e pasiunea mea, domnul Câțu, trebuie să recunosc. L-ați sunat pe 1 ianuarie să-i urați la mulți ani de Sfântul Vasile? N-am avut numărul lui, din păcate, da. Putea să apelați la un prieten, domnul Simion. Domnul Andronic, pe care îl și salut, zâmbește ușor misterios. Bună seara, la mulți ani. Dar ne vreau să te întreb, în calitatea ta de consultant politic de atâta mari de vreme, ție nu ți se pare că cineva chiar din arcul puterii bagă cărbuni pe focul domnului Simion? Ba da, în mod evident. Și nu prea înțeleg logica acestor demersuri, pentru că să transforme AUR într-un partid fascist, legionar, e foarte complicat. Eu nu înțeleg ce joc face domnul Muraru, dar din punctul ăsta de vedere, domnul Simion trebuie să-i mulțumească și să-i trimită cadouri. I-am trimis cadouri de Crăciun. Trebuie să-i trimis cadouri de Crăciun, de Paști, de fiecare dată, de ziua numelui și așa mai departe. Da. Muraru nu e încestat pe persoană fizică, că e deputat al unui partid politic așa întâmplător, este cel care a dat președintele. E consilier, e drept onorific, dar pe o temă extrem de sensibilă, asta cu Holocaustul și memoria al primului ministru în exercițiu și deja pe la al treilea prim-ministru în exercițiu de când e tot consilierul. Eu nu am auzit pe cei de la UR contestând Holocaustul sau intrând în zona asta de nici eu. Nisipuri mișcătoare. Dacă domnul Muraru i-a auzit, atunci da, e normal să
facă sesizarea asta. Dar eu n-am văzut așa ceva. Păi nu, da, pare deci... să fie singurul care, care i-a auzit, Dani. Am înțeles. Tocmai de-aia spun că nu înțeleg care este logica jocului politic pe care îl face. Pentru că, până la urmă, aici vorbim de un joc politic, nu vorbim de ceva care izvorăște din străfundurile conștiinței, ușor indignată de ceea ce se întâmplă. Am văzut că AUR la ora actuală este marketat, inclusiv la Bruxelles, ca fiind un partid extremist. Și asta este varianta care bănuiesc că li se pregătește pentru alegeri și eventual pentru o marginalizare la nivel european. Dar dacă ne uităm pe sondaje, și nu numai pe sondaje, pe reacțiile oamenilor, e o tactică ușor pierzătoare, cel puțin în momentul ăsta. Apropo de sondaje, că tot e domnul Ionaș aici, care l-a nemulțumit ușor pe domnul Simion, dar sunt convins că își va lua revanșa după nou val de simpatie pe care îl va atrage plângerea deputatului PNL împotriva domnului Simion. Domnul Ionaș, cum se simte în, hai să spunem, pulsul electoratului întrebat orice tip de astfel de contestare a unui partid condus de un cetățean care împreună cetățeanul și partidul sunt pe val? Mi se pare extrem de dificil să pui această patalama și mi se pare greșit drumul pe care a pornit domnul Muraru, pentru că nu face decât să îi dea muniție în continuare domnului Simion și iată că domnul Simion o folosește așa cum trebuie pentru a se victimiza și a crește în fața electoratului. Mi se pare o prostie, nu știu de la ce a plecat, dar nu e prima oară. Domnul Muraru a mai avut... Sunt reveniri obsesive din când în când domnul Muraru ne anunță că muncește să scoată aurul în afara legii. Ideea este din punctul meu de vedere că mulți dintre cei care sunt în jurul domnului Muraru își doresc doar să creeze această imagine a aurului pe care a amintit-o și domnul Androni mai devreme, pentru că vor să-l izoleze, să nu existe posibilitatea ca vreun partid din România să facă alianță cu aurul. Să fie imposibil, pentru că presiunea la nivel internațional... Păi, a făcut USR-ul. Exact, va fi foarte mare. USR-ul a făcut, da, pentru a da guvernul jos. În viitor nu cred că PSD-ul sau PNL-ul își vor permite să facă alianță cu aurul, dacă imaginea acestora va fi construită exact pe drumul acesta, că e un partid extremist, legionar și așa mai departe. Pentru că asta se încearcă, să se pună patalamaua de partid legionar. Să încearcă să... Și nu numai. Păi, și nu numai, dar aici încearcă domnul Muraru. Mie mi se pare greșit, pentru că cel puțin la nivel de discurs și de mod în care au făcut politică până astăzi, AURU, de exemplu, nu mi se pare un partid mai dur sau mai rău decât era PRM-ul. Nu, deci PRM-ul era mult mai dur. Exact. Deci nu văd de unde... Dar nici la nivel de discurs public. Hai să ne înțelegem foarte bine. Eu am văzut și sunt extrem date la nuanța asta. Nu știu din ce familie provine domnul Muraru, dar eu, spre exemplu, domnul Vișan, am avut în familie și nu-mi place să insist foarte mult pe tema asta, niște neamuri care au pierit în diversele pogroame împotriva evreilor. Dar mie personal, și credeți-mă, am fost și coleg cu Claudiu Târziu la Jurnalul Național, când îl bănuia oia de legionarism timpuriu și așa mai departe, mie din discursurile publice și luarea de luările lor de poziție pe tema asta, nu mi-a părut niciunul că ar apăsa pe pedala asta extrem de tare. Ba chiar mi se par... hai să spun, ușor discreți pentru un partid care vrea să aibă o tentă naționalistă. Victor, hai să luăm România Mare. Plângerile. Ce vrei tu? Da. Să citim editorialele lui Corneliu Vadim Tudor și alea primele două pagini. Și săptămâna pe scurt. Și săptămâna pe scurt. Da, exact. Singura diferență, ce face Victor, AUR acum e o copilărie față de pe asta România Mare. Deci... Victor, dacă îmi permiți. Te rog, Gelu. Domnul acesta nu a făcut plângere și nu va face, că nu s-o va opri, nu va face plângere partidului AUR pentru România. Cum ar fi să ne fi gândit noi înainte că face către Chioveș și care Chioveș și l-ar de pe Simion și pe noi. El face și lucrul ăsta va continua. Eu am spus public că a fost o mare greșeală manifestația de la Parlament. Putea să fie făcută oriunde, la Cotroceni, la Guvern, oriunde. Dar nu la Parlament, pentru că la Parlament... Parlamentul este punctul zero al democrației, adică nu poți să obligi parlamentarii să voteze cum vrei tu și să faci în sensul ăsta o manifestație acolo, adică nu văd scopul unei manifestații la Parlament. De chestia asta s-a agățat Muraru și el vrea să arate Uniunii Europene, care e foarte sensibilă la povestea suveranistă, foarte sensibilă, mai mult decât sensibilă la povestea Holocaustului, a
termenilor de nazist, fascist, legionar și așa mai departe, vrea să ducă în conștiința celor din Uniunea Europeană că Aurul este un partid către această zonă și lucrul acesta va conta enorm de mult în cazul în care Simion și Târziu cad în această capcană. Pentru că e foarte posibil, asta nu e o jucărie, evident, asta nu e o chestie în care s-a băgat el în seamă. Nu, a făcut o chestiune în care atrage atenția Bruxellesului că un partid a făcut pentru prima dată în România și pentru prima dată în Europa. Un partid ales democratic, gelușii, care reprezintă peste 10% din voința electoratului. La ora asta, în Parlamentul. A făcut manifestație, știi că voința electoratului și cu sondajele suntem... Okay. Dragule, 10% au luat pe acte. Ei sunt acolo în baza celor 10%. Da, Gelu, mă scuz, Doamne, nu este prima manifestație. Nu în fața Parlamentului protestând. Nu este prima manifestație, adică, în fața Parlamentului. Au mai fost. Mai dați-mi un exemplu. Păi eu mi-aduc aminte de cea cu Ponta și Vanghelie fața Parlamentului la Parcul Izvor. A fost gigantic aia, Gelu. A fost gigantic. 5.000 de oameni, n-a intrat nimeni în Parlament. Alta. Păi dar nu le s-a manifestație în fața. Dar nimeni nu l-a deschis nimeni nu l-a deschis poarta. A fost la Ponta și la Vanghelie. Dacă au fost fraieri și au intrat, Victor. A fost în 2017-2018 organizată de USR și a invitat oameni în interiorul Parlamentului. Când useriștii erau cu luminițele pe alea aia pe care coboară deputații, cu mașina era una într-un Parlamentului sau în afara lui, te întreb. Erau deputați, atenție, erau deputați, nu era public. Nu erau doar deputați, erau o grămadă din activiștilor de pe internet. Exact, consilieri și așa mai departe. Victor, încă o dată, organizarea unei manifestații care se generează cu atacarea sau așa zisă atacare a Parlamentului, poate fi interpretată. E o prostie, știi, de acord. O exagerare grandioasă, de acord. Ca imagine publică, ai zis-o și tu de povestea cu Capitoliu, ca imagine publică te duce la... Dar suntem departe de tot ce s-a întâmplat acolo. Mă rog, până la proba contrarie, hai să ne întoarcem în actualitatea care ne arde, Gelu, breaking news. Certificatele verzi cu vaccinul cu o singură doză de la Johnson & Johnson nu mai sunt valabile deocamdată în Austria, care e pionierul deciziilor de acest tip, care se aplică pentru călători, dar și pentru accesul, pentru călătorii, dar și pentru accesul în spațiile unde este necesară dovada vaccinării. Cu mai multe detalii vine Costi Soare. Bună seara, Costi! Victor, bună seara, bun găsit doamnelor și domnilor. Austria este pionier în mai multe decizii de acest gen în pandemie. Ei sunt și cei care au redus perioada de valabilitate a certificatului COVID pentru celelalte doze. Pentru cei care au făcut două sau chiar trei doze, acum în Austria, dacă mergi, spune că e valabil doar 9 luni de la data în care ai fost vaccinat. Dar iată că de astăzi a intrat în vigoare această reglementare. Toată lumea care este vaccinată cu Johnson & Johnson, dacă nu are booster făcut, atenție, cu altă doză, cu ARN mesager, nu cu tot cu același doză, nu mai poate beneficia de exemplu cazare la hotel, nu poate intra în țară și tot ce au interzis ei în Austria încă din noiembrie anul trecut. S-a discutat această problemă, Victor, chiar în noiembrie când a fost acel protest masiv la Viena. Acela a fost și motivul pentru care 30.000 de oameni au ieșit în stradă, iată însă că pun în practică rând pe rând toate deciziile acelui moment și în februarie, în mai puțin de o lună, va intra în vigoare și cealaltă reglementare cu vaccinarea obligatorie. Acum ce spun austriecii? Austriecii spun că acest vaccin Johnson & Johnson nu este la fel de bun cum ar fi celelalte și că nu ar avea un avantaj, nu ar putea feri oamenii de varianta Omicron. Dar, Victor, dacă ne uităm la ce spun chiar zilele acestea, specialiștii din Africa de Sud, de unde a plecat această variantă Omicron, aflăm că tocmai cei care și-au făcut și a doua doză cu Johnson & Johnson sunt cu 85% mai protejați față de ceilalți și risc redus de a ajunge la spital. Așadar, sunt specialiști de o parte în favoarea acestui vaccin și împotriva lui. Și mergem mai departe și vedem, Victor, ce se întâmplă și în țările de jos. Am văzut că acolo sunt foarte mulți vaccinați, peste 80, poate chiar 90%, și toți s-au îmbolnăvit. Ce să mai înțelegem, Victor? Știe, Sorin Roșca Stănescu,
Nu mai vorbesc de calitatea noastră de oameni trecuți prin toate cele trei ture ale vaccinării, de până acum cel puțin, alea oficial. Nu, niște cetățeni au fost informați de autoritățile statelor respective că se pot vaccina cu oricare dintre următoarele, da? Mai mult decât atâta, că toate sunt eficiente, toate trecem peste tot ce s-a mințit sau s-a dezinformat până acum. Că te protejează de boală, că îi protejează pe alții, că nu ei, că nu transmiți, că bla bla. Acum ajungi să afli tu, cetățean al unui stat european, care te-ai vaccinat cu vaccinul pus la dispoziție de autoritățile statului respectiv, că ăla nu mai e bun. Și trebuie să mai faci încă unul, eventual la altul. Nu ți se pare că întind prea mult coarda ăștia? Mă obligi la o intervenție parțială retro, pentru că m-ai sărit în primul tur. Și foarte pe scurt vreau să rog pe Gelu Vișan să iasă dintre mușcate, că se pare că nu-i priesc. În toate țările au avut loc demonstrații în fața parlamentelor. În față, nu înăuntru, nu. Sorin. Gelu a da, nici la noi n-a avut loc înăuntru. Eu aiureală ce a spus Gelu dintre mușcate de acolo. E, acolo... Mai departe. Mai departe, trecem de mușcate. Cred că, trecând de mușcate, cred că cei care sunt în spatele lui Muraru, că nu e el, așa, piesa principală, întrebam și eu. Cred că intenționează în mod implicit sau explicit, nici nu mă interesează, să rupă cu adevărat Partidul Național Liberal, iar suveraniștii, deputați și senatori din acest partid, să treacă la AUR, pentru ca prin primăvară-vară să avem o nouă configurație guvernamentală. Interesantă construcție. Cred că asta se va întâmpla. Așa pot să spun și eu că visează, domnul Stărescu. E pe altă planetă. Sorin, ești pe altă planetă la baza asta. Ba, eu nu te-am întrerupt. Deci, nu, dar eu nu ți-am zis nimic. Ai început cu povestea asta ușor murdară la început de an. Nu sunt de acord cu ea. Adică eu nu ți-am zis nici ce mustață, nici ce barbă ai, nici ce vârstă ai și nici nimic. Da? Eu spun următorul lucru. Părerea mea este că... Păi, dacă nu mi-arăt vârsta, cum să-mi zici ce vârstă? Sorine, ascultă-mă. Da, să-ți dea mea o sănătate, știi că te iubesc. Dar spun următorul lucru, Sorin. Măi, ușa parlamentului sau ușile parlamentului, exterioare sau interioare, nu se spart. Dacă tu crezi că asta este ok, ca ziarist, e treaba ta. N-a da? Dacă tu crezi, dă-le mai impuls să spargă tot ușa la parlament. Da? E. Ok, hai să ne întoarcem și la vaccin. Mușcatele în pace, că nu despre asta e vorba. Gelu, păi nu, dar ai chef de ceartă la începutul anului, ne certăm. Adică dacă tu crezi că ușa parlamentului e ok ca un partid să o spargă și parlamentar, da, e treaba ta, dar eu nu-s de acord. Da. Că nu-i bine. Hai să trecem la... Că nu te-ai trimis în parlament. Deci, statele okay. membre ale Uniunii Europene, inclusiv autoritățile statului român, sunt vinovate pentru că au încheiat un contract care a fost păstrat mult timp secret în legătură cu aceste vaccinuri și conform acestui contract, cetățenii, chiar dacă sunt distruși de un vaccin sau altul, nu pot acționa în judecată firma producătoare. Sorine, deci numai o secundă, e singura situație în lume. Da, Sorine, dar dincolo de acționarea în judecată, frate, oamenilor ăștia care au îndeplinit toate condițiile, inclusiv vaccinarea cu 3 doze, li se cu 2 doze, cum era să ajung la acolo. Johnson, lasă-mă, li se interzice exercitarea unui drept fundamental. Lasă-mă la Johnson sunt acolo. Două, da? Una conform plus una. Conform acestui contract, numai statul respectiv, adică guvernul României, să spunem, sau în cazul Austriei, guvernul Austriei, numai el poate reacționa juridic. Și nu va reacționa. Bă, dar mă omor cu reacționatul juridicul. Eu te întreb ce zice cetățeanul. Puteai să fii un austriac... Cetățenii sunt lipsiți de orice apărare. Puteai să fii un austriac de treabă... Da. Care s-a vaccinat prima dată cu un Johnson și a făcut rapelul cu Johnson, exact cum i-a spus lui statul austriac, al cărui plătitor de impozite și taxe ești, și după aia statul austriac îți spune, nu mai merge, frate, mai bagă una. Și noi care ne-am vaccinat cu Pfizer, că suntem între mușcate, că suntem între tablori, că suntem în platou, așa? Și noi putem fi în aceea situație peste o lună, două. Păi și ce facem? Așteptăm resemnat sau care e ideea? Păi, nu știu ce facem, deocamdată comentăm, așa? Pentru că este unicul contract, repet, încă o dată, te întorc la contract din lume, făcut
cu asemenea clauze imbecilă. Deci noi suntem cetățenii planetei total lipsiți de apărare, din punctul ăsta de vedere. Ei mâine poate să spună că a fost o travă în Pfizer. Eu mi-am făcut toate Pfizer-le posibile. Deci și dacă spune asta și, da, și zic să te vaccinezi încă o dată cu, nu știu, cu Astra. Moderna. Moderna. Mai da, faci o unul. O să fac ce spune gelul. O să fac ce spune gelul dintre mușcate și o să mă vaccinez cu ce spun ei. Pentru că eu sunt vaccinist. Nu sunt împotriva. Băi, fi mă vaccinist. Băi, Sorine, stai un pic. Oi fi vaccinist, dar în curând, în ritmul ăsta, o să ajungem să facem cât un vaccin înainte de ciorbă la masa de prânz. În loc de țuică, faci un vaccin. Te așezi la masă? Asta este situația. În loc să iei pastila aia de dimineață de energie, Viagra sau așa, cafeluța, o să iei un Pfizer. Asta e situația. Și o să-l și plătești. E aceeași firmă producătoare. Și seara iei un, Xanax și închei ciclu de la aceeași firmă de dimineață până seara. Seara mă duc peste gelul, cu o sticlă de vin roșu la mușcată. La mușcate, e. Până mă sunt camera să vezi că am și brad în camera asta. Până ajuns tu la mușcate, poți să te duci. Ia, stai în tot camera acum, să vezi că am vrat și ce vrat frumos aici. Păi da, uite, Sorine. Victorie, pe cuvântul meu. Victorie, fii atent aici. Hai, Gelu, hai să vedem ce e acolo. Da, numai că pierdui și legătura. E meniu, ce Dumnezeu e acolo? Nu e, bă, dar nu, dar e răutăcios, mă, numai. Pierdui și legătura, mă, pierzuși. Hai, Gelu, hai, până reface Gelu legătura acolo în camera cu mușcate, breaking news. ...1756 de noi cazuri COVID în România, valul 5 începe cât se poate de oficial și de tare. Asta în contextul în care toată strategia lui Raed Arafat și a guvernelor, din care nu pleacă deloc, este dată peste cap de o decizie a Curții de Apel București. Autoritățile sunt obligate să țină cont doar de testele COVID, nu și de vaccinare, că tot îi place lui Sorin Roșca Stănescu, atunci când impun restricții. Cu detalii vine tot Costi Soare, care îi mulțumesc că e alături de mine și rezistă. Bună seara din nou, Costi, te ascultăm. Totul a plecat de la o plângere făcută de doi juriști din Piatra Neamț. Aceștia au înaintat documentul Curții de Apel București, iar o judecătoare de la Curtea de Apel a decis că nu pot fi luate măsuri restrictive împotriva populației decât dacă sunt cazuri foarte multe de infectări cu COVID-19, așadar doar în baza testelor COVID. Nici vorbă despre discriminare, așa numește magistrata această măsură luată de guvern în ultima perioadă între vaccinați și nevaccinați. Decizia luată de Curtea de Apel București nu este însă una definitivă, dar transmite un semnal puternic. Decizia poate fi atacată cu apel. De altfel, în fața instanței s-au prezentat și cei de la guvern și au spus că toate măsurile restrictive au fost luate pentru protejarea populației și pentru că a crescut alarmant în ultimele luni numărul persoanelor infectate. Și pentru că vorbim despre persoane infectate, iată, doamnelor și domnilor, ultimul raport arată că doar în 24 de ore s-au infectat peste 1750 de persoane și s-au înregistrat și 18 decese. Așadar, dacă luăm în calcul ceea ce a hotărât magistrata de la Curtea de Apel București, toate restricțiile pot fi impuse de guvern doar în situația în care numărul infectărilor în baza testelor COVID crește alarmant. Mulțumesc mult, Costi. Domnul Ionaș, ca de obicei, recursul să vă judeca la Paștele Cailor, timp în care va intra în vigoare altă hotărâre de guvern privind altă stare de alertă, care și ea va fi contestată, care și ea va fi dată jos cu titlu provizoriu, dar nepus în aplicare și care și ea la rândul ei va fi recontestată la înalta curte și așa mai departe. Și stările astea de alertă vin una după alta fix și își produc efectele fix cum doresc autoritățile legiuitoare, ca să zic așa. Dar nimănui nu îi se pare bizar că la fiecare de asta care e contestată în instanță vine cât un magistrat, de regulă altul, că nu e unul singur care le anulează pe toate, care o anulează pe motive juridice întemeiate. Domnule Cetacu, și dacă ar fi fost recursul mâine și s-ar fi luat aceeași decizie, tot ar fi existat o altă hotărâre de guvern sau ordonanță, cum se numesc astea. Problema este că nici autoritățile, nici responsabilii cu combaterea pandemiei nu văd că
în ultimii doi ani, un an jumate, toate măsurile și toate deciziile pe care le-au luat nu au adus niciun rezultat. Am avut spitalele pline. Și ne pregătim să le umplem iar. Acum se va repeta scenariul din valul 4. Din păcate văd că nu am început să testăm masiv. Mă uit că în toată Europa testează foarte mult. România în continuare, la capitolul ăsta, nu vrea. Dacă nu vrea, nu știu cine nu vrea, nu vrea. Ok, am înțeles lucrul ăsta. La vaccinare am văzut că mai avem vreo 400-500 de oameni care se vaccinează în fiecare zi, deci e campania de vaccinare ar putea să o închidă. Nu știu dacă mai sunt oameni care sunt plătiți că se ocupă de campanie. Asta vreau să vă întreb. Vă dați seama că faimosul colonel Gheorghiță și toată liota aia iau leafă pe chestia asta? Asta v-am zis. Sunt 400-500 de oameni care se vaccinează în fiecare zi. Erau mai mulți la piață la obor atunci când sunt exact. Deci eu nu înțeleg de ce nu au avut nicio strategie. Știau, vorbesc de 2 luni, 3 luni că va veni valul 5 în ianuarie și acum o să vedeți că o să fim luați prin surprindere. Am auzit pe directorii de spitale țipând că inclusiv acele aparate de aer condiționat sunt aproape de ducă, că au fost prea de oxigen, folosite prea mult. Singura speranță, eu vă spun sincer, singura speranță, eu uitându-mă la Marea Britanie și la Statele Unite, e că această variantă nu creează atât de multe cazuri grave care să ajungă la ATI. Și sper ca și în România să fie la fel. Nu știu încă dacă are o legătură cu vaccinarea, cu gradul de vaccinare sau nu. Vom vedea în funcție un pic de cum evoluează România. Atunci hai să-l punem până Gigi, prim-ministru și președinte și șef la Comitetul Vaccinării, că dacă mergem la să dea Dumnezeu și măicuța lui, nimeni nu e mai talentat decât Gigi la chestia asta. Să știți că Israelul, am văzut că speră ca prin într-o infectare masivă cu această variantă să ducă la finalul pandemiei. Știi, era să zic iar Anglia a anunțat că nu mai impune restricții. Și Anglia, da, exact, că nu mai impune nicio restricție. Să nu mă reclame murarul la cine știe ce de asta anti-holocaust, dar era să zic de evreului mintea cea de pe urmă, că după ce a vaccinat de patru ori până acum îi lasă liber să se infecteze, nu? Păi, probabil e singura soluție dacă și Anglia lua decizia. Anglia, eu mi-aduc aminte, Anglia de la începutul pandemiei a vrut să ia. Și noi care de obicei facem ce zic țările de la care luăm lumină, nu putem data asta să facem noi ca ei? Păi ca cine? Că noi nu luăm lumină, noi luăm lumină de la Bruxelles. Și momentan la Bruxelles nu e o decizie clară, da? Nimeni nu știe. Mă uit la diferite țări, vor din ce, în Europeană vor să ia măsuri din ce în ce mai restrictive. De ce? Pe ce se bazează? Nu știu, nu mi-e clar. Nu am văzut studii care să... Uite, mă uitam hai să spunem că oarecum știu situația de acolo la ce se întâmplă în Olanda, Dan Andronic. Băi, frățioară, ea stă aproape 90% vaccinați și alea le-a închis țara la modul cel mai propriu cu putință ca urmare a marelui succes al campaniei de vaccinare. Păi cine mai convingi? Da, nu știu acum dacă trebuie să mai convingi sau să nu mai convingi. Ideea este că fiecare încearcă, așa cum am mai spus, vorbim de niște măsuri administrative. Da. Pentru că... ineficiente, dacă mă întreb pe mine. Extrem de păgubitoare economic pentru țările care le aplică și ineficiente din punct de vedere sanitar. Dacă te întreb pe tine, dacă le trebuie premierul olandez, o să spună că sunt eficiente. Ce să spun? Ție ți se pare un exemplu de eficiență să vaccinezi 90% din populație și să ajungi să le închizi seara de sărbători cu totul? Ca urmare a campaniei tale de vaccinare masivă? Din punct de vedere al eficienței propriu-zise, da. Mi se pare o chestie de o eficiență uluitoare și ca olandezii să accepte lucrul ăsta. Da. Deci, din punct... uite că s-au găsit câteva zeci de mii care nu prea mai acceptă și care în fiecare weekend se bat cu miliția. Da, și îi bate din ce în ce mai tare miliție. Păi, da, trăim într-o epocă extrem de democratică, oriunde pe planeta Pământ, după cum se vede, nu? Da, bun. Acum, știu că e bine să ne uităm la Olanda sau, nu știu, Germania și așa mai departe, dar noi în România stăm undeva la 40% vaccinați. Exact. Deci nu o să avem niciodată problema asta. Nu o să avem pe asta, o să avem altele. Uite cum ar fi. În sensul că niciodată nu o să ajungem 90% și să ne închidă cineva țara. Doamne, apără și păzește. Noi nu suntem în stare să o închidem nici la 10%, cum să o închidem la 90%. Au mai încercat odată și ne-au băgat în casă când erau 30 de infectați pe zi. Breaking news. Testele de salivă care ar trebui să ajungă la elevi la finalul acestei săptămâni, surpriză, nu există până în acest moment în depozitele școlilor sau ale inspectoratelor școlare. Există teste
doar pentru prima parte a săptămânii, rămase și astea din achizițiile de anul trecut și nefolosite. Asta în condițiile în care legislația prevede că elevii trebuie să se testeze de două ori pe săptămână. Diana Buze are toate detaliile. Bună seara, Diana! Bună seara, bun găsit! Continuă problema testelor cu salivă în școli, pentru că astăzi au început școala cei din ciclul gimnazial și liceal cu o săptămână mai devreme decât ar fi trebuit în mod normal, asta pentru a putea recupera din vacanța care le-a fost impusă în luna noiembrie. Însă o adevărată problemă o reprezintă testele, pentru că, potrivit surselor noastre din minister, la nivel național, testele rămase din loturile trecute au ajuns doar pentru astăzi, pentru ca elevii să se testeze astăzi înainte de a merge la școală. Concret, pentru cea de-a doua zi de testare, adică pentru joia aceasta, nu mai sunt deloc teste disponibile și intervine și o altă problemă, pentru că de săptămâna viitoare încep orele și elevii din ciclul primar. Așadar, iată și mai mulți elevi care vor fi nevoiți să se testeze în condițiile în care aceste teste nu există. Pentru că acum DSU trebuie să se ocupe de achiziția lor, trebuie să se ocupe și de distribuirea lor, pentru ca acestea să ajungă în țară, apoi la inspectorate și, în ultimul rând, la școală și la elev. Însă rămâne de văzut când vor face cei de la DSU această achiziție. DSU, gelul tot, fratele nostru Arafat, se ocupă de achiziții. Dar vreau să te întreb, pare așa surprinzător că și anul ăsta începe școala după Revelion? Că ei au dat legea cu testarea copiilor. Victor, e o mare porcărie ce au făcut până în acest moment cu copiii. Vezi, nu le-a ieșit cu adulții. Și li s-a pus pata pe vieții copii. Știi că eu cu, am fetiță la școală, în clasa 6, Doamne ajută. Bă, e ceva de groază. Adică ce au cu ei de testează, de le spun să se vaccineze. Adică ăștia mari nu se vaccinează. Iar acum li s-a pus negurile pe copii. Iar din cauza faptului că aceste teste, cât au găsit pozitiv? Vreo 7 pozitivi din 5 milioane de teste. Deci ei au făcut vreo 3 milioane, 4 milioane, nu știu câte de teste. Păi nu știi că prima dată găsiseră câteva sute care după aia, când s-au refăcut la PCR, le-au picat aproape toate. Adică bine, eu cred că nu găsiseră nimic, dar au avut să arate. Nu, eu cred că nu găsiseră nimic, dar au avut să arate să justifice banii. Mie mi se pare, sincer, testarea copiilor în condițiile în care, și aici Monica Poc are dreptate, Dumnezeu, nu testezi adulții și să-i testezi serios, mie mi se pare o prostie și o, cum să spun, adică o fentă. Te duci către copii, inclusiv cu vaccinul, da, în condițiile în care tu ai 50% din populația adultă nevaccinată. Cifra noastră, sunt foarte puțini copii. Bă, nu sunt cazuri la copii sau sunt foarte ușoare. Ce avem cu copiii? Ce ni s-a pus negurile pe ei? Îi ducem la școală pe 3 ianuarie? Bă, pe bune! Adică suntem serioși? Nu. Suntem o țară de oameni serioși? Nu. Da? Îți spun eu. Când foarte facem lucrurile astea și ei vorbesc, dau zvon în țară că pe 17, și știi lucrul ăsta, că se aude, că pe 17 vor să-i facem nou pe copii în online? Bă, se poate! Adică până la urmă e mișto căreara, adică chiar ne-a mișto. E bătaie de joc la adresa atâta copiilor. Copiilor mai ales. Cât și a părinților lor, mă, Gelu, că absolut, nu poți să stai absolut copilul la nesfârșit în casă. Apropo de achiziția asta măreață, pe care, ca de obicei, în România o fac tot pompierii, domnul Jnur. Pompierii cumpără teste medicale. Hai să vedem ce spune ministrul sănătății, doctorul Alexandru Rafină. Noi nu suntem parte a acestui proces. Beneficiarul e tot IGSU. IGSU, uite, bineînțeles, deși sunt Inspectoratul pentru situații de urgență, da, este cel. Păi, dar nu era vorba că Ministerul Sănătății face sănătatea și IGSU urgențele? Da, aici discutăm de teste de screening care nici măcar nu sunt pe lista Centrului European de Control al Bolii. Sunt teste care sunt orientative și nu sunt neapărat, nu fac subiectul unei manopere medicale. Dan Androne, nu se pare emblematic faptul că ministrul sănătății, doctor de meserie, absolvent de medicină și profesor universitar, șeful la pandemie, conform actelor oficiale ale guvernului, care a mai înființat un comitet condus de domnul Rafila, anunță public practică ministerul pe care îl conduce, nu are nicio legătură cu asta și că, în general, asta e un soi de miștocăreală. Ți-a zis că n-au aproape nicio relevanță, că sunt orientative și că mânuitul lor poate să intre și la pompieri. Ba da, admirabilă mi se pare sinceritatea. Nu? Adică e primul oficial guvernamental care nu încearcă să o dea pe după copac.
să ne servească o variantă așa, ușor... Păi și atunci de ce mai cheltuim nu știu câte zeci de milioane de ani, când, repet, cea mai înaltă autoritate medicală, administrativ vorbind, îți spune lucrul ăsta? S-a adus aici în discuție testarea în masă a românilor. Da. Mie mi-e foarte greu să-mi dau seama cum, din punct de vedere practic, logistic, acest lucru ar putea să se întâmple. Pentru că lucrurile știți foarte bine că nu merg. Dacă mergem pe autotestare, va fi aceeași poveste. Apropo de logistic, tu ai mai auzit ceva despre ăia care trebuiau să-i verifice pe cei 100 și ceva de mii de carantinați care au venit de sărbători? Nu, dar și acolo, ce, până la urmă, despre ce discutăm? Despre faptul că nu putem face lucrurile astea, dar le știm. Păi și atunci de ce ne mai propunem sau de ce ne mai mințim că o facem? Nu știu, pentru că, vedeți, aici, așa cum spuneam, este un joc al aparențelor. E clar că România nu este pregătită din punct de vedere logistic, administrativ, a trecut printr-o perioadă de anarhie instituțională. Nu e capabilă să pună în aplicare niște reguli care îți vin într-o perioadă atipică și în care trebuie să depui un efort la nivelul instituțiilor foarte mare. Nu putem face lucrul ăsta. De ce ne tot mirăm? Dar noi putem face vreun lucru, oricare ar fi el? Într-o situație de tipul ăsta de urgență, nu cred că mai sunt multe instituții capabile să... Da, zic, Doamne ferește, de un cutremur sau altceva. Deci trăim că... într-o perioadă, vorba domnului Ionaș, dom'le, să vaccinează la nivel de o țară întreagă, că nu or fi ei 22 de milioane, că or fi 18, mai puțin decât să duc la un concert al lui Tudor Chirilă la zilele municipiului Călăraș. Pe bune. La nivel de o țară întreagă, nu? Și noi cheltuim câteva miliarde pe distracția asta. Revenim, doamnelor și domnilor, după extrem de scurtă pauză, cu noi dezvăluiri incendiare la punctul culminant. România a ajuns să fie amenințați și cu debranșarea și ne va fi lăsat în frig, doamnelor și domnilor. Se oferă curent cu porția pentru românii cu facturile la zi. Rețineți, experții în energie explică abuzurile fără precedent ale momentului, doamnelor și domnilor. Iar românii au tremurat de frig în case, de acum plătesc dublu. E, și cu toate astea, revoltă să petrece după investițiile primarului Rezist, domnilor și domnilor, nu, pentru că rămâne lumea fără curent în case după ce a rămas fără căldură. Este un șoc total și pentru pensionari după bucuria majorărilor. Cât vor întârzia cu plata primelor pensii mărite autoritățile și ce s-a trecut în noile taloane de pensii, veți afla în direct la punctul culminant. Am fost șefă a casei de pensii, explică totul în direct. Și discutăm și despre bomba primăriței cu datorii de milioane la facturi. Clotilda a uitat de gunoaie, vine zăpada, facem un hub cultural pe bază de mâncare, doamnelor și domnilor. Rămâneți, merită.